Daria și Eugenia se întâlneau rar, dar fiecare întâlnire era considerată o sărbătoare și un vis împlinit. Două fetițe râzătoare, care trăiau în cartiere diferite ale capitalei prăfuite și gri, veneau vara la bunici în sat pentru lapte proaspăt și aer curat. Aici, departe de școală și de părinți stricți, făceau tot felul de năzbâtii și se distrau. "Ești cea mai bună prietenă a mea," a spus odată solemn Eugenia, strângându-se de umărul Dariei. "Cu tine pot vorbi despre orice. Nu ca cu fetele din clasă. Dacă spui ceva, imediat se răspândește. Și în curte e la fel. Și la mine e la fel," s-a bucurat Daria. "Ce bine că ne avem una pe alta. Și ce bine că avem bunici la care putem veni și vorbi." Pe măsură ce au crescut, fetele s-au văzut mai rar, pentru că fiecare avea viața ei, dar au început să se sune și să păstreze legătura de la distanță. Acum amândouă erau studente la universitate, iar întâlnirile personale erau din păcate din ce în ce mai rare. Dar sprijinul pe care și-l ofereau era constant. La orice problemă sau neplăcere, puteai suna la cineva care îți era alături din toată inima și să primești un sfat sau ajutor. Cu alte cuvinte, exact ceea ce aveai nevoie în acel moment și ceea ce îți lipsea. "Capră," a spus Eugenia emoționată, așezându-se pe un scaun din cafenea și aruncându-și geanta lângă ea. "Îți dai seama ce capră. A ieșit cu Liusca de la anul 4 la film, iar mie mi-a spus că a mers la mama bolnavă." "Ce nenorocit," a clătinat Daria din cap. "Dar e bine că ai aflat acum, nu peste 5 ani, când ați fi reușit să vă căsătoriți și să aveți copii. Așa că bucură-te, ai aflat la timp. Îi vom găsi noi un mire." Expresia feței Eugeniei vorbea mai mult decât orice cuvânt. Parcă întreba unde ai de gând să-l cauți, dacă toți băieții normali au dispărut ca dinozaurii? Daria a râs cu glas tare și a apucat-o de mână, șoptindu-i cu căldură de peste masă. "Am un plan. Recent m-am întâlnit cu un tip grozav. Îl cheamă Victor. Are un prieten, Constantin. Mi s-a părut atât de misterios și singuratic. Știi, ca vampirii din filmele gotice. Poate te prezint?" În weekendul următor, Daria și iubitul ei Victor au mers la film însoțiți de Constantin, un băiat înalt cu părul închis la culoare, cu care Victor se cunoștea de o veșnice. Acolo s-au întâlnit cu Eugenia, care încerca din răsputeri să nu se facă de râs în fața noului cunoscut. Glumea, vorbea fără oprire, zâmbea. Din perspectiva Daria, prea mult. Îi ghicea nesiguranța prietenei și întotdeauna venea în ajutorul ei când era nevoie. Cel mai important, eforturile lor păreau să nu fi fost în zadar. Constantin a început să o privească pe prietena ei din ce în ce mai interesat, iar la sfârșitul întâlnirii a propus chiar să-și schimbe numerele de telefon. "Ești pur și simplu minunată. Chiar ai reușit să o prezinți pe prietena ta cu prietenul meu mereu posomorât." Victor a îmbrățișat-o pe Daria de talie și s-a aplecat cu buzele spre creștetul ei. Cine s-ar fi gândit că acești doi, atât de diferiți, se vor găsi totuși? "Nu te grăbi să tragi concluzii," i-a cerut Daria iubitului ei, deși a observat că prietena ei și Constantin se plăceau. Cele două cupluri de tineri au început să se întâlnească, organizând periodic plimbări, drumeții și ieșiri comune. "Îți mulțumesc," i-a spus Eugenia Dariei cu sinceritate, când a devenit clar că relația lor cu Constantin a devenit cu adevărat apropiată, romantică și plină de dragoste reciprocă. "Îți returnez doar o datorie," a zâmbit Daria cu dinții albi înapoi. "Îți amintești când m-ai acoperit la bunica în sat, când alergam cu băieții locali la râu să înot în loc să privesc grădina? Așa se face bine oamenilor," a glumit Eugenia. "Te-am salvat de la o nenorocire, iar tu m-ai prezentat cu un bărbat. Și ce să fac acum? Am pierdut libertatea, Daria, înțelegi? Deși, nu voi ascunde, e foarte plăcut. Constantin e atât de minunat, pur și simplu idealul bărbatului. Dacă nu mă înșel, în locul acestei libertăți ai obținut dragoste și sentimente?" Daria stătea în fața prietenei în fotoliu și se mira că o întâlnire obișnuită a devenit exact piesa lipsă din puzzle-ul de care prietena ei avea nevoie. Vara următoare au mers împreună la mare, în formula completă. Într-un an și jumătate de cunoaștere, grupul s-a împrietenit atât de bine încât nu își mai imaginau viața fără unul fără altul. Două cupluri îndrăgostite, fidele și devotate, alergau pe nisipul cald de la răsărit până la apus, se bălăceau în apa limpede a golfului și se plimbau sub lună pe promenada strălucitoare. Acolo, ambele fete au primit cereri în căsătorie de la băieții lor. În plus, Constantin și Victor au decis să facă totul foarte romantic și neobișnuit. Au cumpărat un zbor cu balonul cu aer cald și acolo, sub nori, Eugenia și Daria au devenit posesoarele unor inele minunate din aur alb.
Ambele fete au spus da și ulterior nu s-au căit niciodată. Cele două nunți au avut loc la o săptămână distanță. Mai întâi Daria și Victor s-au numit soț și soție, iar apoi și Eugenia cu Constantin s-au căsătorit. Daria era extrem de fericită că acum, împreună cu omul pe care îl iubea, erau pentru totdeauna. Victor lucra la firma tatălui său. Se ocupau cu fabricarea și vânzarea produselor din metaloplastie, iar afacerea lor prospera. După terminarea universității, Daria s-a angajat la o companie care se ocupa cu producția de produse tipărite. Desigur, salariul era departe de a fi ideal, dar Victor a decis că acel loc era exact ceea ce avea nevoie tânăra lui soție. Îți vine curând să intri în concediu de maternitate, așa că să fie un salariu mic și o poziție nu foarte promițătoare. Nu vrem să întârziem cu copiii, nu-i așa? Mai petrecem puțin timp împreună, trăim pentru noi și apoi să ne gândim la un copil, sau poate chiar la 2. Câștig destul încât să nu ai nevoie de nimic și să nu te îngrijorezi de nimic. Așa că lucrează pentru plăcerea ta. Și Daria a acceptat cuvintele soțului ca pe un ghid de acțiune. Chiar îi plăcea echipa și programul, iar la salariul mic nu se gândea. Victor a spus că se vor descurca. Asta înseamnă că se vor descurca. După câteva luni, îndrăgostiți și îmbătați de dragostea lor, tinerii au decis să înceapă să-și întemeieze o familie. Aici i-a așteptat prima dezamăgire serioasă. Nici imediat, nici după jumătate de an, nici după un an, mult așteptata sarcină nu a venit. La început, Daria pur și simplu a ignorat și a încercat să se relaxeze și să nu se gândească la rău, iar apoi a început să meargă la doctor în căutarea răspunsului la întrebarea arzătoare de ce nu pot deveni părinți? Ce le împiedică pe ea și pe iubitul ei să aibă copii? Daria a fost examinată alternativ la consultul de ginecologie din raion, la un centru de reproducere bine cunoscut și în clinici private, care erau un număr mare în capitală. Nu te îngrijora, iubirea mea, totul va fi bine. Victor o strângea cu buzele pe fruntea umedă a Dariei și o îmbrățișa atât de tare încât ea putea simți cum îi bate inima în piept. Vom avea atâția copii câți ne dorim. Da, iubitul meu, răspundea Daria obișnuită și se lăsa cu plăcere în întunericul cald și fermecător, când nu trebuia să se gândească la nimic și să știe doar că soțul este aproape, că el o va ajuta și o va susține, că o va consola și o va proteja. După 3 ani de căutări neîntrerupte ale tratamentului corect și de administrarea pastilelor de toate felurile, testul de sarcină i-a arătat Dariei cele 2 benzi mult așteptate. Victor o purta ca pe o vază de cristal de colecție și era gata să îndeplinească fiecare capriciu al soției gravide. Când copilul se va naște, vom cumpăra o casă de vacanță și tu vei fi cât mai des acolo cu copilul, insista tânărul soț. Nu e loc pentru un copil în orașul prăfuit. Iar eu voi veni la voi după muncă. Nu va dura mult să ajung acolo. Și neapărat trebuie să-ți cumpărăm o mașină, ca să fii mobilă cu copilul și să poți merge unde ai nevoie. Așa că poți căuta opțiuni. De ce să căutăm ceva, dacă avem deja un loc minunat la țară? A sărit Daria, căreia ideea soțului i-a plăcut foarte mult. Casa bunicii mele decedate este închisă. Mă trimiteau la ea vara. Îmi plac foarte mult acele locuri. Este satul unde te-ai întâlnit cu Eugenia? A zâmbit Victor. Atunci e clar de ce te atrage atât de mult. Da, iar în anii care au trecut, orașul s-a extins, iar acum până la acel sătuc este doar o jumătate de oră de mers pe un drum bun. A preluat tânăra femeie cu entuziasm, așa că nu trebuie să cumpărăm nimic. Acea căsuță este încă solidă. Tatăl meu a construit-o cu multă grijă. Trebuie doar să facem câteva reparații și va fi în ordine. Ne va fi convenabil și bine acolo. Locurile sunt minunate, iar lângă este o pădure și un râu, iar aerul este curat. Și munca a început. Daria venea cu bucurie și plăcere împreună cu soțul ei în locurile natale, iar acolo, îndrăgostiții, ținându-se de mână, se plimbau mult prin împrejurimi, sărutându-se și glumind. Mama viitoare trecea la timp examenele, iar doctorii afirmau că sarcina ei decurge perfect, exact ca în manual, și nu este de ce să se îngrijoreze. Daria visa la momentul în care copilul se va naște și ei vor deveni o pereche de părinți exemplari, pur și simplu minunați. Mama și tata. Ce cuvinte dulci! Daria și Victor îi invitau la ei la țară și pe Eugenia și Constantin la grătar, la pescuit, pur și simplu să se plimbe prin pădure și să se distreze. La întâlnirile vesele, timpul trecea neobservat. Prietenii acceptau cu bucurie și veneau în vizită, și le plăcea întotdeauna să-și amintească de copilărie. În weekend, compania se întâlnea în sat, iar în timpul săptămânii toți se întorceau în capitală. Daria știa deja că ea și Victor așteaptă un băiat, un fiu. Și mândria viitorului tată nu avea limite. Nu te gândi, se justifica el în fața soției, aș fi fost bucuros și pentru o fetiță,
dar pentru un fi. Nu găsesc cuvinte. În anticiparea nașterii moștenitorului, Daria se plimba mult, pregătea mâncarea preferată după starea de spirit, asculta muzică clasică în căști și citea reviste pentru viitoarele mame. Și nimic nu prevestea că în curând se va întâmpla o nenorocire iremediabilă. Tunetul a venit neașteptat. În momentul în care Daria s-a trezit dimineața și a vrut să-și răsfețe iubitul soț cu cafea de dimineață. Bebelușul din burtică dormea încă. Probabil pentru că de aseară nu s-a mai mișcat atât de activ ca de obicei. Hai, fiule, salută-l pe tata. Daria a zgâlâțâit burtica ei rotundă în speranța de a auzi dinăuntru acele lovituri plăcute și familiare. Destul cu somnul, Sonia. Se adună forțe pentru naștere. A răspuns Victor, a prins-o pe Daria, a așezat-o pe genunchii lui și a început să o sărute pe buze. Ce fericit sunt, draga mea! Ușa s-a închis în urma lui Victor, iar Daria s-a dus în dormitor să se întindă cu o revistă și să răsfoiască din nou hainele mici, spălate, călcate și aranjate cu grijă în sertarul cu locomotiva albastră. Totuși, fiul din burtă nu se mișca, iar neliniștea din suflet a început să crească. Încă puțin, Daria a stat pe canapea, întorcându-se de pe o parte pe alta, apoi s-a ridicat și a mâncat o ciocolată, un remediu testat de timp, dar nici după aceea nu a simțit nicio mișcare familiară. Neliniștea nu dispărea, iar Daria nu putea scăpa de un sentiment ciudat, neplăcut, care o strângea sub piept, că ceva nu este în regulă. La început, a decis să-l sune pe soț și să-i spună despre asta, și chiar a apucat telefonul, dar apoi a decis că Victor nu o va ajuta cu nimic. Singura soluție corectă care i-a venit în minte a fost să meargă la maternitate și să afle ce se întâmplă cu bebelușul. Grăbindu-se, a aruncat în geantă cardul de schimb și câteva bancnote mari, Daria s-a urcat în taxi și s-a dus la instituția medicală. Când tânăra femeie a fost dusă în cabinetul de ecografie și a auzit cele două cuvinte cele mai teribile pentru femei în astfel de situații, nu există inimă. Lumea s-a destrămat în mii de cioburi. Daria nu își amintește foarte bine evenimentele din acele minute. Se pare că a strigat, a plâns, a cerut să cheme un alt doctor sau să o ducă la un alt ecograf, pentru că aici s-a stricat aparatul. A intrat în isterie și a cerut să fie trași la răspundere doctorii care îi mințeau despre copilul ei. Daria a atins accidental masa medicală cu medicamente, iar toate acele borcane și sticle au căzut pe podea, zgomotul lor făcându-i să pară acum funebru. Apoi, oacul a fost înfipt în venă și a pierdut cunoștința. Victor a aflat că fiul lor viitor a murit în pântecele soției sale abia în a doua jumătate a zilei. Bărbatul a acceptat această veste stoic și după o jumătate de oră era deja la patul soției. Au spus că trebuie să-l nasc, murmura Daria cu buzele fără viață. Nu pot pur și simplu să-l ia și să-l scoată. Vor fi nașteri. Nașteri tăcute. Așa se numește aici. De ce ni se întâmplă asta? De ce? Pe cine am supărat? Pe cine am jignit? Liniștește-te, draga mea. Bărbatul încerca să se stăpânească, dar o lacrimă îi curgea pe obraz. Totul va fi bine. Încă l-așteptam, continua să suspine Daria. I-am ales deja un nume, am cumpărat haine și jucării. Chirișa, al nostru Chirișa. Victor tăcea, privindu-și soția cu ochii roșii de lacrimi, în ochii ei uscați, parcă beți până la fund. Nu putea decât să repete că vor avea cu siguranță copii. Iar acest prim născut, care a murit în pântece, cu siguranță nu-l vor uita niciodată. Așa s-a întâmplat, repeta el. Așa s-a întâmplat. Dar cel mai teribil lucru pentru Daria a început a doua zi, când a fost dusă în blocul de naștere și acolo trebuia să-l aducă pe lume pe copilul mort. Prin ușile slab închise și pereții subțiri ai sălii de naștere se auzea plânsul dulce al unui bebeluș, iar Daria, în disperare, își închidea urechile pentru a nu auzi asta. Fiul ei nu va striga niciodată. Copiii altora s-au născut vii, iar copilul ei a murit, fără să vadă lumina, fără să respire niciodată în viață. Soarta teribilă a bebelușului îi sfâșia inima mamei. Nașterile se prelungeau. Daria era epuizată de contracții, dar copilul nu se grăbea să vină pe lume, nu voia să se despartă de mama sa. Din cauza durerii și disperării, rostogolindu-se pe pernă, Daria nu mai știa ce să facă. Să se roage sau să blesteme totul în jur. Durerea îi sfâșia trupul în bucăți, dar sufletul o durea și mai mult. La un moment dat, Daria a observat că ochii moașei s-au lărgit de frică, iar ea a strigat atât de tare și de înfricoșător, cum poate striga doar cineva care știe exact ce se teme. Sală de operație. Urgent. Chemati doctorii. Decolare. Daria nu a apucat să-și piardă cunoștința fie din cauza pierderii de sânge, fie din cauza fricii, și a văzut cum doctorii intrau unul câte unul în sală. Se consultau,
Dădeau din cap în direcția ei, iar anestezista pregătea deja o injecție, iar tânăra femeie a căzut în niște nori pufoși și călduți, moi, mirosind a lapte matern și atât de ușor ca puful de lebădă. Mai târziu, Daria va fi informată că atunci când pierderea de sânge a atins 2 litri, a fost necesară îndepărtarea uterului. Salvarea principală a vieții femeii se întâmplă uneori așa. Principalul lucru este că este în viață. Iar după 10 zile, cu o gaură neagră în piept în loc de inimă, a fost externată din maternitate. Daria a părăsit această instituție cu mâinile goale, iar Victor a fost singurul care o aștepta. Și ei visau atât de mult ca mamele și tații, care acum deveniseră bunici și bunici, să vină aici cu baloane albastre și flori pentru a lua pe Kiril Victorovici. Așa cum au stabilit doctorii, Kiril a murit din cauza unui nod adevărat al cordonului umbilical, iar a face față acestei nenorociri nu a fost posibil. Așa cum le-au spus părinților îndurerați, aceasta este o coincidență, o întâmplare tragică, și așa se mai întâmplă. Pur și simplu ghinion. Și atât. Soțul a implorat-o pe soție să nu se concentreze pe faptul că acum nu va putea deveni mamă. I-a spus că o iubește oricum, că are nevoie doar de ea și de nimeni altcineva. Dar Daria nu îi credea. Ce om normal ar renunța la posibilitatea de a avea copii? Ea dădea din cap în semn de aprobat la cuvintele lui Victor, dar știa, toate acestea sunt minciuni. Minciuni pentru salvare. În apartament, totul îi amintea de faptul că odată așteptau fericirea. Daria nu putea rămâne acolo. Își amintea unde stătea pătuțul fiului ei, iar unde erau bodiurile și jucăriile, iar inima ei se rupea în bucăți. Victor l-a îngropat pe Kiril în timp ce ea era în maternitate, iar acum Daria mergea adesea la cimitir. Soțul nu aproba acest lucru și considera că trebuie să aibă grijă de ea, dar ea era pregătită să se opună și să se certe. În cele din urmă, Victor s-a împăcat și a lăsat-o pe soție în pace, recunoscându-i dreptul de a-și plânge așa cum știe și cum dorește. Probabil că Daria i-ar fi fost mai greu să treacă prin toate acestea dacă nu ar fi fost ajutorul Eugeniei. Ea era acum mai aproape decât mama și tata, mai dragă decât toți, în afară de Victor. Eugenia găsea întotdeauna timp să o asculte pe Daria plângând la telefon și să-i ofere compasiune, fără a spune cuvinte în plus. De fiecare dată când avea ocazia, Eugenia venea la Daria acasă și plângeau împreună. Totul se va așeza, șoptea prietena. Nu știu cum, dar știu cu siguranță că se va așeza. Sper. Ce greu, Daria. Ce greu. Nu sunt sigură că acum voi avea curajul să fac un copil, deci Constantin cere. Ce spui? Cu fervoare a început să se contrazică Daria. Trebuie să naști. Majoritatea femeilor nasc copii normali, vii. Numai eu sunt defectă. Prietenele s-au îmbrățișat și plângeau acum amândouă. Niciuna dintre ele nu știa ce să spună sau ce să facă, dar ambele simțeau că viața Daria acum va fi cu adevărat diferită. După câteva luni de la tragedie, Victor, disperat să-și readucă soția la normal în oraș, a dus-o în casa de la țara copilăriei ei. Acolo, în aerul curat, Daria ar fi trebuit să se simtă mai bine și mai ușor, departe de amintirile rele. Desigur, acest lucru a ajutat doar parțial, iar tânăra femeie își revenea foarte încet, puțin câte puțin. Victor, totuși, nu renunța la speranța că mai devreme sau mai târziu o va vedea pe soția sa din nou veselă, râzătoare, nebunatică și sănătoasă. Te iubesc doar pe tine și am nevoie doar de tine, îi spunea el de fiecare dată. Nu te îngrijora, draga mea, sunt mereu cu tine. De asemenea, Eugenia a început să o viziteze frecvent pe prietena ei. Constantin plecase în altă regiune pentru a lucra timp de 2 luni până la finalizarea proiectului. Iar ea a profitat de ocazie și a decis să o sprijine pe prietena ei în durerea ei. De aceea, a fost semnificativ mai des la Daria decât în apartamentul din oraș, unde locuia cu soțul. La țară, Eugenia era adusă cel mai adesea de Victor, deoarece era aproape pe drumul lui. Așa, încet, nesigur, treptat, Daria a învățat să trăiască din nou și să accepte noua realitate. Următorul an nu a fost ușor și liniștit pentru ea, dar totuși, cumva, treptat, a reușit să se împace cu durerea ei și să găsească în ea forța de a trăi. Iar Eugenia o convingea că viața continuă, indiferent de ceea ce crede ea acum. Ție-ți este ușor să vorbești. Daria zâmbea amar, dar în adâncul sufletului înțelegea totuși dreptatea prietenei. S-a mutat înapoi în oraș și treptat s-a integrat în viața obișnuită. S-a întors la muncă, a început din nou să aleagă cadouri pentru cei dragi și apropiați cu ocazia sărbătorilor, să zboare în vacanță cu soțul și să cânte sub duș, a început din nou să aibă grijă de florile ei de cameră și chiar a luat un cățel spiț. Victor se bucura cât putea de schimbările care se petreceau cu soția sa.
Acum o recunosc pe draga mea, pe fetița mea. Draga mea, bună, tot ce e rău a trecut. Eu sunt cu tine, tu ești cu mine, ce ne mai trebuie? Te iubesc, ești sufletul meu. Răspundea Daria simplu și fără pretenții. Nu îmi pot imagina ce s-ar fi întâmplat cu mine dacă nu ai fi fost tu, dragostea noastră. Ești viața mea. Ce prost sunt, Victor. Victor acum lucra foarte mult. A preluat responsabilități suplimentare în compania tatălui său și căuta tot mai des să joace roluri principale în încheierea contractelor. Tatăl îmbătrânește, spunea el. Trebuie să preiau treptat conducerea, astfel încât compania să aibă întotdeauna o mână fermă. Daria nu contesta. Desigur, acum soțul era mult mai rar acasă, pentru că munca necesita deplasări, iar peste tot era nevoie de implicare personală. Dar cui este ușor acum? Ea îl aștepta întotdeauna acasă cu cina pregătită pe o masă albă și cu un zâmbet pe față. Uneori chiar se speria de gândul că trăiesc ca și cum nicio tragedie nu s-ar fi întâmplat în viața lor. Daria putea să-i mulțumească destinului doar pentru prezența unui astfel de soț în viața ei. Altul ar fi părăsit-o pe ea, cea sterpă, care nu a reușit să-i ofere un moștenitor, și ar fi plecat la o tânără și sănătoasă, iar el se ocupă de ea ca de o fetiță. A avut noroc, indiferent de cum ar fi. Și în curând a venit și rândul Daria de a-și sprijini prietena într-o situație dificilă. Ca un tunet în cer senin a sunat vestea. Constantin, fără să-i spună soției niciun cuvânt, pleacă de lângă Eugenia. A crescut burta, se plângea Constantin în bucătăria lor, începând a doua sticlă de alcool tare. Mi-a fost infidel Eugenia. Nu se poate așa ceva. A încercat Daria cu fervoare să-l convingă. Ți-ai închipui ceva sau ți s-a părut? Eugenia îți este fidelă. Știa că prietena ei este însărcinată și, în adâncul sufletului, îi invidia puțin. Dar acum toată invidia dispăruse. Trebuia cu orice preț să-l convingă pe Constantin să nu facă prostii. În răspuns, bărbatul a privit-o pe soția prietenului cu ochii încețoșați de alcool și a spus destul de clar. Am văzut totul în schimb. Toate termenele și datele. Când a rămas însărcinată, eu nici măcar nu eram în oraș. Așa că nu o apăra, Daria. E o curvă, asta e tot. Să se descurce singură. Nu mai pot să o văd. Victor a încercat și el să-l convingă pe prieten, dar eforturile lui au fost, de asemenea, fără rezultat. Constantin a refuzat să se întoarcă la soția sa infidelă și a plecat la părinți. Iar cum Eugenia nu avea niciun loc unde să stea, a avut de suferit. A trebuit să-și închirieze un apartament. Evident, Victor și Daria nu au rămas indiferenți. I-au ajutat viitoarei mame din punct de vedere financiar, iar Daria a încercat, de asemenea, să afle cu delicatețe de la Eugenia dacă bănuielile lui Constantin aveau vreo bază. Dar prietena, care nu avea secrete de la ea, nici în copilărie, nici acum, a refuzat brusc să discute acest subiect. Așa că Daria a înțeles că nu există fum fără foc. Dar, desigur, și-a păstrat supozițiile pentru sine. Au trecut luni. Eugenia a născut un băiețel drăguț, cu obraje roșii, iar Daria a trebuit să se abțină cu greu să nu plângă în hohote, privindu-le pe acest miracol într-o păturică albastră din satin. Pe al ei Chiril l-a îngropat într-o păturică similară, iar fiul prietenei ei, Dima, viu și sănătos, doarme liniștit și nu se îngrijorează. Eugenia a avut noroc. Cu suspin, i-a mărturisit ea soțului ei, așezându-se seara pe pieptul lui Victor. Un fiu. Un copil. Viu. Da, doar atât a reușit să scoată din el soțul. El tăcea, răsfoind părul soției sale și, aparent, nu era pregătit să discute acest subiect. O nouă viață l-a copăleșit pe Eugen. Era ocupată tot timpul și, din această cauză, se vedea mai rar cu prietena din copilărie. Daria, dintr-un sentiment de delicatețe, nu insista. Înțelegea că tânăra mama avea acum alte probleme. În plus, din superstiție, nu dorea, cel mai probabil, prezența prietenei fără copii și infertile în viața ei. Daria era gata să ierte totul și să înțeleagă. Nu era vina Eugeniei că circumstanțele s-au desfășurat astfel. De fapt, nimeni nu era vinovat. Așa se întâmplă. Așa au continuat să trăiască prietenele. Se sunau de câteva ori pe lună și promiteau periodic să se întâlnească, dar întâlnirile nu se concretizau. Daria înțelegea totul și nu insista. Era mai important pentru ea să aibă o conexiune completă cu soțul ei. Victor era mereu aproape și, se poate spune, a înlocuit-o pe prietenă, care acum avea un sens în viață. Împreună cu soțul, în zilele în care nu era ocupat cu munca, mergeau la teatre și la cinema,
Se plimbau prin parcuri și ieșeau din oraș, cu alte cuvinte, încercau să trăiască o viață obișnuită. Și doar o adâncă ridă, care se desfășura între sprâncenele Dariei, îi amintea că această femeie era lipsită de ceva important. Copilul Eugeniei mai întâi a stat, apoi a început să meargă și, în cele din urmă, a început să spună primele sale cuvinte, dar prietenele se vedeau în continuare foarte rar. Acum Daria își dădea seama că Eugenia o evita deschis, dar nu dorea să schimbe nimic. Să rămână totul așa cum este, căci ea, într-adevăr, era fără copii, ca o lepră. Se apropia o nouă aniversare a morții lui Kiril, iar soții se pregăteau deja, ca de obicei, să meargă la cimitir la micul mormânt. Acolo, Daria își aranja cu mâinile toate și curăța frunzele, crengile, iar Victor vopsea gardul și ștergea monumentul. O rutină crudă, dar necesară. De la moartea lui Kiril au trecut deja 5 ani, dar durerea încă se afla undeva în adâncul sufletului Dariei, la fel de ascuțită și nestinsă. Soțul și soția curățau liniștiți mormântul lui Kiril, când un sunet ciudat a atras atenția Dariei. A fost nevoită să se abată de la adunarea frunzelor de anul trecut într-un pachet negru și s-a întors înapoi, unde Victor își trecea încet pensula pe gard. Da, așa era. Din buzunarul jachetei lui, pe care a dat-o jos și a aruncat-o neglijent pe bancă pentru a nu se murdări cu vopsea, au căzut cheile. Bărbatul nu a observat acest lucru. Victor, cheile. Daria a făcut un pas pe teren și a ridicat ceea ce a găsit, observând întreagăt că nu își amintește de o astfel de legătură la soțul ei. Au căzut. Iale. Victor, părea, s-a simțit foarte jenat. A murmurat ceva de genul scuzelor și mulțumirilor în același timp și a băgat legătura înapoi în buzunar, grăbit și oarecum stângaci. De unde sunt acestea? A întrebat Daria, neobișnuite ca formă. Așa, de la birou. Și tu ai curățat deja, poți duce gunoiul. Ei bine, dacă sunt de la birou, atunci de la birou. Daria a decis să nu insiste asupra acestui lucru. Ce contează ce chei poate avea Victor? După ce au terminat munca, soții s-au întors pentru ultima dată la monument și au mers pe alea cimitirului către mașină. Victor a atins de câteva ori, fără să vrea, conținutul buzunarului jachetei sale, iar Daria, observând acest gest cu colțul ochiului, a înțeles că verifică cheile. Băiat bun, un bărbat responsabil, nu vrea să piardă. Și din nou viața a continuat să curgă în ritmul ei. Sunete rare cu Eugenia, care își termina concediul de maternitate. Zilele de lucru. Așteptarea soțului de la muncă în seriile lungi. Acum erau multe contracte, așa că bărbatul dispărea în afaceri cu o constanță invidioasă. Fluxul obișnuit al zilelor s-a întrerupt brusc. Daria a înțeles de mult că tot ce e rău se întâmplă fără pregătire. Se părea că cu câteva ore în urmă vorbeau la telefon cu soțul. Victor întreba ce au pentru cină și promitea să vină acasă la timp. Dar acum ea primește un telefon de la poliție care îi aduce o veste teribilă, sfâșietoare. Soțul ei, singurul ei bărbat iubit, Victor, a murit într-un accident rutier pe drumul spre casă. Asta nu se poate, voia să spună, dar nu a reușit să pronunțe Daria. În ochii femeii s-a stins lumina, iar ea s-a agățat de noptieră pentru a nu cădea. Gândurile se amestecau în capul ei, iar picioarele îi deveniseră ca de vată. Victor nu putea, nu avea dreptul să moară. Acum era cu Kiril. Asta a reușit să scoată din ea femeia șocată. Da, știu, este cu Kiril. Cine este Kiril? A întrebat polițistul de la celălalt capăt al firului. În mașină, soțul dumneavoastră era singur. Nu veți înțelege, a răspuns Daria și a închis telefonul. Desigur, a fost nevoită să ia legătura cu reprezentanții legii de mai multe ori. Daria, ca într-un vis, a reușit să rezolve totul și să respecte formalitățile, iar în ultimul act al acestei tragedii a primit un plic galben din hârtie groasă. Acestea sunt lucrurile personale ale soțului dumneavoastră, i-au spus ei pe scurt. Acasă, Daria a revizuit cu atenție conținutul plicului. Telefonul, pe care de acum înainte nu-l va mai atinge degetul lui Victor, cardurile de credit și portofelul. O pungă de gamă de mestecat și 3 legături de chei. Daria a pus totul înapoi în pungi și a ascuns de la vedere. La înmormântarea lui Victor, s-a întâlnit pentru prima dată după tot acest timp cu Eugenia. Până atunci, în principal se sunaseră, iar de câteva ori s-au întâlnit pe fugă, aproape întâmplător. Fii puternică, draga mea! Eugenia a îmbrățișat-o pe prietenă, iar Daria a avut impresia că acum, cu sprijinul vechii cunoscute, nu-i mai este frică de nicio nenorocire. Totul se va rezolva. A fost greu să se adune din nou, dar știa că va reuși, că trebuie. Și din nou viața a continuat să curgă în ritmul ei,
nici șovăind, nici clătinându-se. Numai că acum Daria era înnebunită de serile singuratice dintr-un apartament gol și ecou. Aici fusese Victor. El o ajuta și o susținea. Iar acum ea era singură, sprijin și suport. Numai ea. Mi-e greu, îi spunea ea Eugeniei la telefon. Poate că ai putea să vii pe la mine. Nu l-am văzut pe băiețelul tău. Dima, consideră. Ne vedem tot timpul pe fugă. Hai să ne întâlnim mai mult, ca înainte. Îți amintești? Hai, Daria a observat că la celălalt capăt al firului, Eugenia s-a simțit puțin stânjenită, iar apoi, deodată, a spus brusc, aproape fără să se gândească, ca și cum ar fi sărit în apă rece. A, da. De fapt, de ce să stai acolo, singură? Dacă nu te deranjează, venim cu Dima, nu doar că nu mă deranjează, dar chiar insist. Daria s-a lărgit într-un zâmbet mulțumit. Când va fi posibilitatea? Veniți! La momentul apariției oaspeților la ușa ei, femeia s-a pregătit cum se cuvine. A cumpărat câteva jucării moderne, strălucitoare și scumpe pentru vârsta băiatului. I-a cumpărat Eugeniei ceva din cosmeticele de îngrijire premium, știind că aceasta nu și-ar permite probabil așa ceva. S-a ocupat de un meniu festiv. Aștepta oaspeții cu nerăbdare. Totuși, Eugenia a jucat un rol atât de important în destinul ei, a ajutat-o atât de mult după moartea lui Kiril. Și acum își creștea singură fiul, așa că un cadou pentru ea și Dima cu siguranță o va bucura. Astfel de întâlniri prietenești au devenit regulate, iar uneori Daria avea impresia că s-au întors acele vremuri îndepărtate, când Victor era încă în viață, iar Eugenia cu Constantin erau bine și se întâlneau toți împreună, în patru, tineri și fericiți. Odată, ea a împărtășit prietenei sale gândurile ei în legătură cu acest lucru, iar Eugenia a ridicat ochii visători. Da, îmi amintesc acele vremuri. După asta, atâta apă a trecut și atâtea lucruri s-au schimbat, a spus prietena cu tristețe. E înfricoșător să te gândești. Cine știa că soarta ta se va desfășura astfel și că voi crește un copil singură? De ce nu ai rămas cu tatăl lui Dima? A întrebat atunci Daria. Ar fi putut să ai o viață complet diferită. Pentru o vreme, Eugenia a eitat cu răspunsul, iar apoi a spus repede, dintr-un motiv oarecare, privind în jos. Această acțiune nu mă onorează. M-am amestecat cu un bărbat căsătorit. Adică băieții nu sunt de la Constantin? A exclamat Daria. Tot acest timp nu a crezut în posibilitatea unei astfel de întâmplări și a considerat că bărbatul s-a lăsat pur și simplu dus de val. Nu sunt de la Constantin, a repetat Eugenia ca un ecou. Dar să nu mai răscolim trecutul. Acesta nu mai există. Dima este doar fiul meu. Discuția a trecut la teme secundare, iar Daria nu putea scăpa de senzația ciudată. Își amintea foarte bine că Eugenia nu a avut niciodată aventuri, nici cu căsătoriți, nici cu necăsătoriți. Inimaginabil, incredibil, ca ea să fi reușit să aibă o relație și să nu-i spună despre asta. Întotdeauna au avut o încredere totală, iar acum află că prietena ei a avut, se pare, o dragoste secretă. Dar ce mai poate face acum? Dacă Eugenia a ascuns asta de ea, înseamnă că au fost motive. Și rămâneți la mine peste noapte, a propus odată Daria, căreia nu-i plăcea deloc să rămână din nou singură în apartamentul ei mare. Vezi, e noapte. Unde ai duce copilul? Și cel mai important, de ce, dacă pot rămâne aici peste noapte? Daria știa că prietena ei a avut recent probleme cu plățile de chirie, deoarece trăiau cu fiul ei într-un apartament închiriat. Așa că posibilitatea de a petrece noaptea într-un apartament confortabil și nu într-unul mic era, din punctul ei de vedere, o adevărată binecuvântare. Dima a fost evident încântat. Uite cum i s-au luminat ochii. Băiatul, probabil, și-a dat seama că nu va trebui să plece de la televizorul mare, pe care era atât de plăcut să se uite la desene animate. Eugenia a mai eitat puțin pentru a părea, dar apoi a fost de acord. Daria s-a bucurat ca un copil, văzând că poate ajuta prietena. Într-adevăr, și ei era bine, nu va trebui să se uite din nou în ochii ei, în umbră, pe pereții mari, dar aproape goi ai apartamentului. Și Eugenia nu trebuie să ducă un copil mic nicăieri pe întuneric. Chiar înainte de a se culca, Dima i-a făcut o surpriză mamei și mătușii Daria. A găsit undeva în frigider un pahar de smântână și, din greșeală, l-a răsturnat direct pe blugii întunecați a Eugenia. A fost destul râs, țipete și exclamări. Dar Daria a rezolvat rapid această problemă. A găsit ușor în garderoba ei ceva în care să se schimbe Eugenia și a cerut să-și golească buzunarele blugilor pentru a arunca hainele în mașina de spălat. Da, nu am nimic acolo, doar cheile de la casă, a zâmbit prietena fără griji.
Nu mă pot obișnui să folosesc un suport pentru chei și să le pun în geantă. E mult mai simplu pentru mine să le arunc în buzunar și să-mi văd de treburile mele. Daria s-a distrat puțin, iar când s-a întors, pe masă se afla într-adevăr o grămadă de lucruri din blugii Eugenia, un pachet de șervețele uscate, o vizită și cheile. Aceste chei Daria le-ar recunoaște dintr-o mie. Exact aceleași pe care le-a văzut la Victor în ultima dată când au vizitat-o pe Kiril la cimitir. Exact aceste chei distinctive au căzut din buzunarul lui și exact ele, Daria era sigură, se aflau acum în plicul galben gros dintr-unul dintre sertarele comodei. Erau prea distinctive, cu dinții celui mai lung cheie, puțin asemănători cu un brad, iar pe cel mai mic era o mare stea. O astfel de combinație nu putea să se repete pur și simplu din întâmplare. Daria s-a scuzat în fața prietenei și a alergat în camera ei. Privind spre ușă, ca nimeni să nu intre, a tras cu un singur gest sertarul și a întors plicul galben cu susul în jos. Cheile erau acolo. Exact aceleași chei. Cu mare dificultate, Daria a reușit să facă pe cineva care nu a observat nimic. Prietena și fiul ei au stat la ea până dimineața următoare și au plecat acasă la apartamentul închiriat. Iar Daria a privit cum Eugenia pleacă și a înțeles că viața ei nu va mai fi niciodată la fel. Trebuie să dezvăluie misterul cheilor identice pe care le-a purtat soțul ei decedat și le poartă în buzunar prietena. Nu există astfel de coincidențe în viață. Daria știa unde locuiește prietena și chiar a fost de câteva ori la ea acasă în apartamentul închiriat, deja după moartea lui Victor. Este clar că aceasta a fost o cunoaștere foarte superficială a locului de trai al Eugeniei și al fiului ei mic, dar acum Daria nu ar refuza să cunoască apartamentul mai bine. Ceva îi spunea că cheile de la locuință sunt păstrate de o persoană doar în cazul în care aceasta folosește periodic acel loc. Cu Eugenia e clar, ea locuiește acolo. Dar de ce avea Victor cheile? Spiritul de investigator și detectiv s-a trezit în femeie. Motivul pentru a merge la Eugenia a apărut peste câteva săptămâni. Eugenia s-a plâns că, după o răceală, Dima se recuperează foarte greu și prost. Poluarea ridicată din zona rezidențială a capitalei își spune cuvântul, iar băiatul respiră greu. Tocmai se poate transforma în asteme, se plângea tânăra mamă. Ascultă, poate că ai putea să vii la mine după chei și să mergi la țară, la casa bunicii? A propus Daria și s-a prins că, pentru prima dată în viața ei, era nesinceră cu prietena. Acolo va fi locul unde Dima se va recupera. Știi că de la casa bunicii mele au rămas doar resturi, a răspuns Eugenia. Ne-au împărțit totul moștenitorii pe bucăți. Așa că îți propun să te muți în casa mea, a explicat Daria planul ei. Măcar pentru o vreme, până când băiatul se va recupera complet după boală, iar apoi vă întoarceți în oraș. Această idee i-a plăcut foarte mult Eugeniei. Tânăra mamă a mulțumit călduros prietenei pentru această oportunitate și în aceeași zi, împachetând câteva lucruri, a venit după cheile de la casă. Iată, ia-le! Daria i-a întins tot ce era necesar. Cred că în casă vă va fi confortabil și bine. S-a simțit foarte dorind să adauge că lui Victor nu i-a ridicat mâna să demoleze locul de joacă pe care l-au amenajat înainte de nașterea primului lor copil. Și acum Dima va putea să se joace acolo. Eugenia, se pare, a simțit la ce s-a gândit prietena, pentru că a îmbrățișat-o, apoi a făcut un gest cu mâna și a coborât la parter pentru a chema un taxi și a merge la țară. Daria a contribuit și cu bani pentru toate aceste plăceri. Nu putea să o trimită pe Eugenia acolo fără un ban. După o oră, sunându-i Eugeniei și aflând că au ajuns bine, au reușit să deschidă ușa și deja se instalează în casă. Daria a înțeles că trebuie să treacă la următoarea parte a planului. Iată, minunat, relaxați-vă, a murmurat ea la telefon, simțind că nu a mai fost niciodată atât de ipocrită. Când decideți să vă întoarceți, anunțați-mă. Voi pregăti ceva gustos pentru voi și Dima, ca să nu pierdeți timpul în bucătărie. Ascultând porția de admirație și mulțumiri, a închis telefonul, a scos din plicul din comodă acele chei misterioase, a sărit în mașină și a plecat spre adresa cunoscută. Dacă Eugenia este acum în afara orașului, înseamnă că poate intra în apartamentul ei și să-l inspecteze bine. În alte vremuri, Daria poate s-ar fi gândit că ceea ce face este nu doar ilegal, ci și lipsit de moralitate. Dar acum înțelegea că trebuie să dezvăluie acest adevăr, acest mister. O senzație neplăcută îi zgâria sufletul și o omora pur și simplu. Intrarea a întâmpinat-o cu o tăcere indiferentă și cu zgomotul liftului de sus. Daria nu a vrut să piardă timpul așteptând cabina obosită. La etajul 5, unde locuia prietena cu fiul ei, a urcat pe scări, iar apoi, uitându-se în jur ca un hoț, a introdus mai întâi o cheie, apoi cealaltă. Exact aceleași chei, pe care le-a primit de la poliție, s-au potrivit perfect în încuietori.
S-au întors acolo ușor și aproape fără zgomot. Acest lucru spunea deja multe, dar Daria era sigură că în acest apartament o așteaptă nu o singură descoperire similară. Eugenia era o gazdă foarte ordonată și o mamă grijulie. Aici totul era la locul lui, totul era foarte curat și ordonat, deși evident nu era bogat. Aspectul exterior al camerei nu o interesa pe Daria. Era hotărâtă să găsească dovezi pentru teoria ei. Primele semne că avea dreptate Daria le-a descoperit în timpul inspecției dulapului cu haine. Aici, într-un colț neobservat, atârna pe un umeraș un pulover verde al lui Victor. Aceasta era o piesă foarte familiară pentru ea, căci, de fapt, a tricotat acest pulover cu mâinile ei cu aproximativ 5 sau 6 ani în urmă. Nu putea exista un alt pulover de acest fel. Își amintește că puloverul a dispărut din casă, iar Victor s-a enervat de fiecare dată în răspuns la întrebările ei. A spus că, probabil, l-a lăsat la birou, iar apoi, cel mai probabil, colegii l-au furat. Acum această piesă atârna aici, în dulapul prietenei ei, iar gândul că Victor nu a fost aici era deja nepotrivit. Pur și simplu Daria a înțeles că era o naivă adevărată. Dar nicio lacrimă nu a curs din ochii tinerei femei. Cu perseverența unui detectiv profesionist, a continuat să inspecteze apartamentul închiriat al prietenei. În dulapul cu cărți nu a găsit nimic neobișnuit. Totuși, pe raftul de jos erau păstrate albume foto. Acolo Daria a decis să caute mai în detaliu. Și, desigur, a dat imediat peste ceva care a rănit-o profund, ceea ce a lăsat-o fără suflare pentru o vreme. Albumul albastru Micul nostru. Acesta era albumul pe care l-a adus dintr-o călătorie la mare, când ea și Victor plănuiau un copil. Era o piesă unică, realizată manual. Își amintește că, când la ecografie li s-a spus că așteaptă un băiat, Daria s-a bucurat foarte mult că a cumpărat intuitiv un album de culoarea potrivită, chiar înainte de concepție. Iar Victor a răspuns atunci că, probabil, copilul i-a sugerat. După întoarcerea din maternitate cu mâinile goale, albumul a dispărut undeva. Și Victor a spus că l-a dus în garaj, pentru că nu i-a venit să arunce o astfel de piesă. Ei bine, acum era clar că albumul, de la locul de păstrare din garaj, a ajuns la Eugenia pentru fiul ei Dima. Daria nu s-a mirat deloc când, pe paginile albumului, pe lângă fotografiile standard de la ecografie și testul cu dungi lipit, a descoperit scrierile făcute de mâna Eugenia în graficele corespunzătoare. Numele mamei era, desigur, Eugenia, iar pe locul numelui tatălui erau cele 7 litere fatale. Victor. Ridicându-și bărbia, Daria și-a stăpânit plânsul care voia să iasă afară. Da, Eugenia a fost foarte bună la a se preface. Și Victor, se pare, a fost și el un maestru al camuflajului. A făcut totul pentru ca soția să nu bănuiască nimic și să nu se îngrijoreze, iar în același timp, în spatele ei, se întâlnea cu prietena ei. Dacă Daria nu ar fi pierdut capacitatea de a naște, probabil că ar fi închis albumul cu dispreț și ar fi plecat din acest apartament, înțelegând deja tot ce era necesar. Dar se simțea mizerabil, călcat în picioare și inferior în comparație cu prietena care pur și simplu putea naște. Acesta era singurul ei merit. Putea aduce pe lume un copil viu. Și Victor s-a dovedit a fi un bărbat slab. A profitat de încrederea ei nelimitată și de capacitatea prietenei sale de a aduce pe lume un moștenitor pentru a obține ceea ce dorea. Daria a continuat să umble prin apartament și să se uite în fiecare colțișor, probabil pentru a se asigura de propria sa corectitudine sau pentru a-și mai tortura puțin sufletul. Dar, în afară de câteva fotografii mici, făcute în cabine speciale din centre comerciale mari, care o înfățișau pe Eugenia fericită cu Victor în brațe, nu a reușit să găsească mai multe dovezi ale prezenței soțului ei decedat aici. Fie Victor a încercat să nu lase astfel de dovezi, pentru că nu era sigur de Eugenia, fie Eugenia le-a distrus, cine poate spune acum. Golul din sufletul Dariei se adâncea cu fiecare minut. De pe perete o privea un portret mare al lui Dima, iar doar acum, ca și cum ar fi deschis ochii din nou, Daria a văzut cât de mult se aseamănă Victor cu Dima. De ce nu a observat această asemănare catastrofală mai devreme? Poate că tocmai din cauza asta Eugenia a ascuns atât de mult copilul ei până în momentul morții lui Victor? Dar acum i-a devenit clar de ce Victor dispărea atât de insistent seara și în weekenduri. În secret de ea, el participa la creșterea fiului său. Se pare că fiul său viu. Iar ea, proasta, îl aștepta acasă, punea masa și îi mulțumea soartei că a avut un astfel de soț, așa și nu altul. Acum, de la simpla gândire că odată putea să gândească așa, Daria se simțea rău. Ultima dată, aruncând o privire în apartament, tânăra femeie a ieșit de acolo și a închis cu grijă ambele încuietori, de parcă nu ar fi fost niciodată acolo. Desigur, Daria înțelegea că nu îi va fi ușor și simplu să afle adevărul, dar acum,
Acum toată ipocrizia soțului ei decedat și a celei mai bune prietene era în fața ei și trebuia să ia o decizie despre ce să facă acum. Într-un tăcere complet, a ajuns acasă, s-a prăbușit cu fața în jos pe canapeaua pe care o cumpăraseră ea și Victor cu doar o săptămână înainte de tragica lui moarte și a plâns, a plâns, a plâns. Eugenia a încercat să o sune, probabil că trebuia să întrebe ceva sau să se laude cu ceva, dar Daria a respins apelul. Încă nu decisese ce linie de comportament să adopte cu fosta prietenă. Era clar că nu va putea să comunice calm cu Eugenia și că acum îi era antipatic să-și vadă fiul. Dacă ar fi fost un copil născut de un alt om, nu ar fi existat o a doua mamă mai grijulie decât Daria. Dar acum, știind că acesta este singurul fiu al lui Victor, nu putea să-și reprime repulsia. Și Constantin s-a dovedit a avea dreptate, a murmurat Daria printre dinți, respingând din nou apelul prietenei. Interesant doar, știa el cu cine exact l-a înșelat soția? Da, este foarte interesant. De îndată ce Eugenia a terminat să sune, Daria a sunat imediat pe Constantin și, din vechea amintire, au convenit am o întrebare foarte importantă, a spus ea fără ocol, nu la telefon. Trebuie să ne întâlnim personal și să discutăm. La celălalt capăt al firului a fost tăcere, iar apoi Constantin a spus brusc, absolut clar, ferm și clar. Știu dinainte ce vrei să întrebi. Și știi dinainte că răspunsul meu va fi da. Dar în orice caz, dacă acum vrei să discutăm asta, hai să ne întâlnim și să discutăm. Vino la mine acasă, a cerut Daria. Acum sunt într-o stare în care mi-e frică să ies în lume. Într-o jumătate de oră voi fi acolo. Constantin s-a distins întotdeauna prin concizie. A venit într-adevăr exact după 30 de minute cu câteva produse într-o pungă și o expresie obișnuită de tristețe pe față. Abia a privit-o pe Daria, a oftat și a îmbrățișat-o. Îmi pare rău, te rog, că am permis asta, a șoptit el cu căldură la urechea ei. Nu știam că totul se va întoarce așa. Am crezut în Eugenia. Când ai realizat că ceva nu este în regulă? Daria s-a întors către interlocutorul ei și l-a privit cu ochii uscați, în care nu era nicio umbră de reproș, ci doar o dorință sinceră de a ști. Când ai trăit la țară după pierdere, a spus Constantin clar. Îți amintești? Atunci Victor te aducea adesea pe Eugenia? Atunci am simțit că soția mea s-a schimbat. Parcă nu s-a întâmplat nimic serios între noi, nu au fost certuri, nici neînțelegeri, dar ea s-a schimbat. Nu am vrut să cred asta. Până la urmă, prietenia bărbaților este sacră și indestructibilă. Nu am vrut să cred și că, în afară de Eugenia, voi pierde și cel mai bun prieten. Daria și-a ridicat sprâncenele și a dat din cap în ritmul poveștii lui. Da, îmi amintesc, într-adevăr ați încetat aproape să mai comunicați cu Victor, dar soțul mi-a spus că totul se datorează faptului că ai mult de lucru. Și el a muncit atât de mult încât nu reușea să facă mare lucru. Aha, a muncit el, da, a zâmbit întunecat Constantin. Aș spune unde și cum și cu cine a muncit, dar tu deja ți-ai dat seama singură. Apropo, Daria, spune-mi, te rog, cum ai aflat despre toate acestea? Daria a luat o gură de aer în piept pentru a răspunde detaliat, dar Constantin nu i-a dat voie să facă asta. A început să fluture mâinile, ca un om care vrea să-și întrerupă interlocutorul și să spună el însuși. Îmi pare rău că nu am avut curajul să-ți deschid ochii. Mi s-a părut că, dacă acum, după moartea copilului, vei afla și despre trădarea soțului, pur și simplu vei înnebuni și nu vei supraviețui. De aceea am decis să tac. Înțeleg că fapta mea nu mă onorează, dar a fost o minciună pentru salvare. Iartă-mă de 1.000.000 de ori. Iartă-mă, Daria. Ei bine, ce mai contează? Este o chestiune din trecut. Daria a dat din mână. Ea și Constantin stăteau în bucătărie, sorbind încet lichiorul adus de ei, amintindu-și zilele fericite care nu se vor mai repeta. Constantin a spus că nu vrea să o vadă nici pe fosta soție, nici pe fiul ei, pentru că o astfel de trădare nu poate fi iertată. Iar eu, imaginează-ți, nu știu cum să fiu cu Eugenia. Daria a clătinat din cap cu regret. Înțelegi, eu am apropiat-o intenționat de mine. Am vrut să fim împreună, ca înainte, să ne susținem reciproc. Am spus că o voi ajuta întotdeauna cu Dima, că sunt pregătită, iar acum ce? Ce să-i spun? Și de ce ar trebui să mă justific? Constantin a ridicat privirea și a privit-o fix. Spune-i că ți s-au schimbat planurile, că ai o viață personală și gata, să se descurce singură. Ar fi fost corect, dar, din păcate, viața personală nu va apărea prea curând. Daria a zâmbit întunecat. Cine ar avea nevoie de cineva ca mine? În primul rând, defectuoasă, pentru că nu pot naște un copil, și în al doilea rând,
supărată și amărâtă pe întreaga lume. Dar cu ultima afirmație nu m-aș grăbi. Constantin a sugerat vag că totul s-ar putea întoarce diferit, dar Daria a preferat pur și simplu să nu observe acest indiciu. Ea nu se recuperase încă după veștile anterioare și nu era pregătită pentru faptul că, mai devreme sau mai târziu, în viața ei va apărea din nou un sens. Eugenia și fiul ei au stat la vila Dariei aproape 3 săptămâni, iar apoi s-au întors în oraș, odihniți și bronzați. Cu mare dificultate, Daria a făcut un efort să pară că nu știe nimic, dar a refuzat să se întâlnească cu prietena pe care acum o numea doar fosta. Pur și simplu a găsit o oportunitate să se întâlnească pe stradă pentru a lua cheile, a face cu mâna lui Dimash și a fugi, unde vede ochii, doar să nu se uite la Eugenia și la fiul ei. Singurul care o înțelegea și care știa toată povestea de la început era, desigur, Constantin. Tocmai lui îi suna când se simțea foarte rău. Când pereții propriei sale dormitor o apăsau și îi aminteau că este defectuoasă și nefericită. Constantin, în acești ani, nu a avut relații stabile, așa că a fost bucuros de apelurile Dariei și chiar le-a încurajat. Am trăit practic același lucru, doar că nu aveam pe nimeni care să vină în ajutor, murmura el confidențial la telefon. Așa că voi fi bucuros dacă experiența mea în depășirea unor astfel de obstacole te va ajuta. Dacă vrei, pot veni la tine, ca întotdeauna, cu o sticlă de lichior. Vom sta, vom vorbi, ne vom aminti, ne vom gândi. De câteva ori, Daria a refuzat astfel de oferte, iar apoi, surprinzător pentru ea însăși, a acceptat. Nu plănuia deloc o întâlnire, iar Constantin nu a întâmpinat-o într-o rochie frumoasă, cu machiaj și coafură, ci într-un halat de casă obișnuit. Dar, indiferent de ceea ce își planificase, această întâlnire s-a încheiat în dormitor, cu un imens și reciproc plăcut. Acum Daria avea un secret propriu. Un secret pe care îl păstra de lume, ostilă și inamică. Ei doi, Constantin și Daria, nu vorbeau despre dragoste. De fapt, vorbeau foarte puțin despre orice, pentru că de îndată ce bărbatul pășea pragul, se aruncau unul în brațele celuilalt și nu se mai despărțeau timp de câteva ore. Toată amărăciunea și toată durerea din sufletul tinerei femei s-au revărsat în aceste îmbrățișări pasionale. Se simțea parcă condamnată, sortită să pășească pe eșafod, iar astfel de întâlniri îi ofereau singurul sens în viața ei solitară, care nu era necesară nimănui. Constantin, de asemenea, se salva în brațele soției prietenului său decedat de singurătate și disperare. Bărbatului îi se părea că a respirat pentru prima dată din momentul în care a realizat că a fost trădat. O vreme, Daria și Constantin s-au simțit ca adolescenții care trebuie să-și ascundă sentimentele puternice de cei din jur. Se întâlneau pe furși în apartamentul unuia dintre ei și aveau grijă să nu iasă împreună. Dar de ce, de fapt, nu ne putem permite să fim într-o relație deschisă? A pus Constantin întrebarea direct. Cer să încetăm să ne ascundem, pentru că este dăunător, în primul rând, pentru noi înșine. Cei mii de oameni care umblă pe stradă nu le pasă. Înțelegi, Daria? Nu le pasă dacă ne iubim sau nu, dacă dormim în aceeași pat sau nu. Și ai dreptate, a observat tânăra femeie în răspuns. Pur și simplu am încercat să fugim unul de celălalt și de noi înșine. Atunci, este decis. De acum înainte, nu vor mai exista secrete. Constantin a oferit cu eleganță mâna Dariei, a ridicat-o de pe canapea și au început să se îmbrace atât de calm și obișnuit, ca și cum ar fi făcut asta întotdeauna. Au ieșit împreună din apartament, s-au urcat împreună în mașină și au plecat împreună la cel mai apropiat supermarket pentru cumpărături. Așa, dintr-o dată, viața Daria s-a schimbat din nou. Încă mai trăia cu presimțirea că ceva rău s-ar putea întâmpla cu ea mai devreme sau mai târziu, dar apoi se miustra. Ceea ce este mai rău, probabil, s-a întâmplat deja și este în urmă. A supraviețuit morții lui Kiril. A supraviețuit mai întâi morții, apoi veștii despre trădarea lui Victor. Nu mai avea nimic de care să se teamă. Dacă Constantin va decide să plece mai devreme sau mai târziu, dacă va dori ca femeia lui să-i nască un moștenitor, atunci, ce să facă? Să fie așa. Ea, Daria, nu se va pierde. Va putea trăi această viață pentru ea. Acum, când parcă cătușele au căzut din inimă și suflet, Daria a învățat să se bucure de fiecare moment al vieții ei. Cele mai multe plăceri, desigur, îi erau aduse de Constantin, care a recunoscut că, în secret, îi plăcea fata celui mai bun prieten. Dar o prietenie masculină puternică nu este ceva ce poți sacrifica pentru o simpatie față de sexul frumos. De aceea am suferit, am tăcut și nu am spus nimic nici ție, nici lui Victor, a spus el solemn. Așa-i, nu te-ai gândit? Nici în vis, nici în spirit, a răspuns sincer, ca la spovedanie, Daria.
Dar acum suntem împreună și sunt incredibil de fericit că am ocazia să fiu aproape de tine. Constantin s-a frecat cu nasul de umărul ei, iar tinerii au căzut pe perne. Daria a început să-și construiască activ cariera și, după câteva luni, a obținut o promovare foarte semnificativă. Se poate spune că a câștigat această nouă funcție într-o luptă cu colegii săi, fiecare dintre ei având drepturi asupra scaunului de conducere nu mai puține decât ale ei, dacă nu mai multe. Și din nou am avut noroc, a mărturisit ea seara, învârtindu-se în fața lui Constantin într-un costum de pantaloni recent achiziționat de la o marcă italiană cunoscută. Mi se pare că odată cu apariția ta în viața mea s-a întâmplat o întorsătură. Și mi se pare că datorită apariției tale totul s-a aranjat. Bărbatul a dat la o parte o șuviță de păr de pe frunte și a privit-o pe Daria cu o privire flămândă, dornică. Ce vrei să spui cu asta? Daria a prins perfect nuanțele stării de spirit a lui Constantin și acum a decis să profite de moment. A desfăcut cu grijă câte o butonieră, partea de sus a costumului, a scos-o și, fără să se uite, a aruncat-o pe covorul alb pufos. Pantalonii au alunecat pe coapsele ei albe și subțiri, iar fata a trecut peste ei fără să se uite. Nu știu nici măcar ce am vrut să spun cu asta. Dacă sunt sincer, am uitat totul. Constantin a ridicat mâinile, ca și cum ar recunoaște înfrângerea și s-ar preda cu plăcere în fața victorioasei. Nu cumva te-a lovit amnezia? Daria s-a așezat pe genunchii lui, a strâns cu coapsele mâinile bărbatului astfel încât el să nu le poată ridica, s-a sprijinit cu mâinile de spătarul scaunului de lângă Constantin și a început să-l sărute aici și colo, puțin câte puțin, reușind să-și îndepărteze capul înainte ca el să se întoarcă spre ea. Apoi fata a prins cu dinții lobul urechii lui Constantin, iar el a scos un țipăt, fie de râs, fie de plâns. Hei, ascultă, eu nu sunt de fier, pot să nu suport o astfel de tortură, o tortură atât de plăcută și dulce. Daria se pregătea să răspundă cu ceva în stilul ei, acid și concis, care, mai devreme sau mai târziu, i-ar fi dus în dormitor, dar cineva a sunat la ușă. Sunetul brusc al soneriei a fost atât de neașteptat încât amândoi au sărit. Daria, în special, s-a speriat, care, deși se convingea că a uitat toate necazurile, era totuși foarte precaută în legătură cu sunetele ascuțite și puternice din jurul ei. Nu știu cine ar putea fi, dar îi voi smulge capul. Constantin a dat cu grijă la o parte fata, s-a ridicat și s-a îndreptat spre hol pentru a deschide ușa și a convinge vizitatorul neinvitat că venirea lui a fost complet inutilă și nedorită. Daria voia să-i strige în urma lui că ar trebui să întrebe mai întâi cine stă de cealaltă parte a ușii, dar nu a avut timp. Constantin a întors deja mânerul ușii și a deschis încuietoarea, apoi a tras ușa spre el. De cealaltă parte a ușii nu se afla un promotor necunoscut care visa să le vândă marfă chineză veche la prețuri speculative, ci vecina lor cu nasul lung, care pur și simplu nu putea trăi fără bârfe. Acolo stătea, schimbându-și picioarele de pe un picior pe altul și tot timpul trăgându-și fusta. Eugenia. Constantin a privit-o în tăcere, apoi a făcut un pas înapoi, lăsând-o să intre în apartament. Daria știa că s-au despărțit deloc pe o notă pozitivă, iar dacă Eugenia s-ar fi târât în locuința lui, el nu ar fi lăsat-o niciodată să intre. Dar aici Daria era la conducere, acesta era apartamentul ei. Iar Daria și Eugenia, oricum ai da-o, erau în continuare considerate prietene. Așa că Constantin a luat decizia lui Solomon. Să intre și să vorbească cu Daria. E pentru tine! A aruncat el scurt, întorcându-se spre dormitor. Constantin nu s-a mișcat din loc. Și-a încrucișat brațele pe piept și a privit-o fix pe Eugenia, care, se părea, s-a rușinat sub privirea lui atentă și neclintită. De fapt, am venit la Daria. Eugenia a ridicat imediat bărbia și și-a schimbat expresia prietenoasă a feței cu una mândră și inaccesibilă. Daria a ieșit din cameră, legându-și pe fugă cordonul halatului de casă și a încercat să-și întindă un zâmbet pe față. Ce? Cu asta? Eugenia s-a strâmbat cu dispreț și a aruncat o privire către Constantin, care, ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic, stătea lângă ea. Desigur, din aspectul îndrăgostiților era clar ce relație aveau între ei. Constantin era îmbrăcat în pantaloni de casă și un tricou simplu, iar Daria abia reușise să-și pună pe ea un halat colorat. Dar erau acasă și nu avea de ce să se justifice în fața nimănui. Și nu avea de ce să se ascundă de nimeni. Cu alte cuvinte, nu se simțeau deloc vinovați, iar Daria a ridicat din umeri ca răspuns la aceste acuzații. Adică, nu ți s-a cerut să te justifici. Ce voiai, de fapt? A considerat oportun să întrebe ea, când Eugenia, câteva minute mai târziu, nu a spus niciun cuvânt. De fapt, am venit să vorbesc cu tine și să discut ca cu singura și iubita prietenă, a spus Eugenia. Aveam nevoie de ajutorul tău, înțelegi? Dar acum nu mai știu.
Ce anume nu știi? Daria uneori punea întrebări sugestive pentru a ajuta prietena să se exprime. Nu știu cum să comunic cu tine, dacă tu îmbrățișezi tot felul de mizerii și le primești în casa ta. A fost o afirmație dură, complet în afara stilului ei, a spus oaspetele, scuturându-și buclele. Daria s-a simțit rușinată în fața lui Constantin că acesta trebuie să asculte astfel de insulte, mai ales că erau nemeritate. Știa că Eugenia s-a despărțit de Constantin într-un mod foarte urât. Eugenia nu a reușit să înțeleagă bărbatul care a refuzat să fie înșelat, iar Constantin nu a reușit să se împace cu acest rol umilitor. Dar acum, la ani distanță, de ce să mai aduci asta aici? Nu mă amintesc să te fi întrebat vreodată despre cine să mă întâlnesc și cu cine să mă culc. Vocea Dariei a recăpătat o fermitate anterioară. Așa că, dacă ai ceva de spus, spune. Nu, mulțumesc. Eugenia l-a privit cu dispreț pe Constantin, care stătea pur și simplu lângă ea și părea că toată atenția lui era îndreptată spre unghiul marelui deget de la mâna dreaptă. Nu vreau să vorbesc cu tine în prezența acestuia și, în general, nu știu cum să mai am încredere în tine. Daria a reușit cu greu să se abțină. Nu voia să ridice tonul, nu voia să se certe cu Eugenia, dar totuși, așa să se comporte în casa ei era greșit, iar prietena ar fi trebuit să înțeleagă asta. Între timp, Eugenia a scos un ultim oftat și s-a întors să plece. De fapt, am venit la tine pentru ajutor. Aveam cu adevărat nevoie de un sfat, înțelegi, pentru că nu mai am pe cine să cer ajutor. Îmi pare foarte rău că ai ales nu pe mine, ci pe el. Interesant, nu-ți pare rău pe cine ai ales tu la vremea respectivă? Daria a realizat că răbdarea ei s-a terminat. Constantin, văzând că lucrurile devin serioase, a apucat-o pe Daria de mână și a dispărut în cameră, spunând că, dacă va fi nevoie, el va fi mereu acolo, dar nu are de gând să se amestece. Aerul din mica antreu era atât de încins încât părea că poate fi tăiat cu cuțitul și respirat pe bucăți. Ce vrei să spui acum? Eugenia a tremurat clar. Știu foarte bine cu cine te-ai încurcat și de la cine ți-ai născut fiul. Daria a scos la iveală un secret pe care l-a păstrat tot acest timp. Știu că Victor mergea la tine în acel apartament pe care l-ai închiriat. Știu că a stat la tine și a avut grijă de Dima, observă. Tot acest timp nu ți-am spus nimic, pentru că am înțeles multe. Kiril a murit. Victor a plecat după el. Nu trebuie să răscolim trecutul. Am avut destulă delicatețe să tac. Iar tu? Și atunci Eugenia s-a întors spre Daria. Atâta ură era în ochii ei arzători, încât proprietara apartamentului s-a retras. Ce? Ai crezut că ai prins norocul de coadă? Totul este al tău. Și bunăstarea, și soțul grijuliu, și dragostea, și promovarea. În general, totul este al tău. Și ce rămâne pentru mine? Acest Constantin, care nu poate fi furat și nici păzit. În plus, eu sunt tânără și sănătoasă, pot și vreau să nasc, pot să-mi cresc propriul copil iubit. I-am dăruit lui Victor un fiu. Am făcut ceea ce tu nu ai putut face. Iar el nu a plecat, îți dai seama? Nu a plecat de la tine. Am crezut că, atunci când va ține copilul în brațe, această problemă se va rezolva imediat, dar mi-a spus să nu mă gândesc la asta. Și a trebuit. Cât de greu este să vorbești despre asta, Daria. A trebuit să mă împac cu rolul meu secundar în viața lui, îți dai seama? Ești infertilă ca o pustie, iar el se întorcea la tine în fiecare seară. Iar el venea la mine cu ochii goi și fără viață, și tot timpul era atras aici, la tine, înapoi, înțelegi? Înțelegi această durere? Și ai decis că o astfel de fericire este mai bună decât a ta? Daria nu putea să creadă ce auzea. Așa ai decis, da? Și eu am decis că am dreptul la propria mea fericire. Foarte încet a șoptit Eugenia. De fapt, de ce am venit la tine astăzi? Am nevoie de bani, Daria. Înțeleg că acum îmi vei refuza. Dacă nu te-ai fi amestecat cu Constantin și nu am fi vorbit atât de emoțional, sunt sigură că mi-ai fi dat bani. Am nevoie, am mare nevoie. Știi bine că nu am plătit de mult timp pentru utilități sau chirie, pentru că venitul meu nu este suficient. Știi că Dima nu merge la grădiniță. Așa că am venit să-ți cer bani. Și acum, după cum văd, ai un protector care nu îți va permite nici măcar să-i dai câteva bancnote. Eugenia, despre astfel de lucruri nu se vorbește așa, dintr-o dată. Daria nu știa cum să iasă din această situație urâtă. Femeia înțelegea că prietena ei avea dreptate în felul ei. Dacă Eugenia ar fi venit aici înainte de a afla cum s-a comportat Victor și că el a avut o aventură cu Eugenia în spatele ei, cu siguranță i-ar fi dat bani. Acum îi era rușine să-și amintească, dar Daria plănuia, după câțiva ani,
să cumpere pentru prietena ei și fiul ei un apartament mic cu o cameră, pentru ca Eugenia să nu mai umble cu băiatul ei prin colțuri străine. Dar după ce a fost în apartament, după ce a văzut cu ochii ei cât de bine se simțea Victor sub aripa Eugeniei, acest dor a dispărut. Și acum, desigur, nu avea de gând să o sprijine pe prietena ei. Interpretând corect expresia feței Dariei, Eugenia s-a îndreptat și a spus, sau mai degrabă a scuipat cu dispreț: și, între noi fie vorba, Dima al meu este moștenitorul direct al lui Victor. Dacă aș fi vrut, el ar putea să-și revendice drepturile de moștenire. Cel puțin, o parte din acest apartament i-ar aparține, iar banii din conturi, mașina și tot restul. De fapt, m-am simțit rău pentru tine atunci, Daria. Chiar am simțit uneori o vină a mea. Uneori mă gândeam că te-am privat de ceva, dar apoi mă aminteam că nu, totul este în regulă, totul este corect. Dar în moștenire, vezi, nu m-am grăbit să intru. Dacă acum nu-mi dai bani, eu și Dima vom fi dați afară pe stradă și asta va fi pe conștiința ta. Sau conștiința este un concept prea efemer pentru tine? Atunci să numim asta așa. Trebuie să ne ajuți în schimbul faptului că eu nu voi smulge pentru copilul meu bucăți din proprietatea ta. Nu, Eugenia. Conștiința este un concept prea efemer pentru tine. Constantin a înțeles că a auzit deja tot ce avea nevoie și a intervenit în conversație, îndepărtând-o pe Daria de lângă el. Te consideri în drept să decizi cu cine să dormi și cu cine nu. Și prietena ce este mai rea decât tine? Daria a decis, de asemenea, că vrea să fie cu mine, iar eu îți spun sincer că vreau să fiu cu ea. Iar în ceea ce privește banii, Victor nu i-a dat fiului său numele său. Chiar și patronimul, dacă nu mă înșel, este diferit, pentru că a refuzat să-l înregistreze pe Dima pe numele său. Desigur, a refuzat, a întrerupt-o Eugenia cu un râs disprețuitor. Se temea că, dacă Dima va fi Victorovici pe certificatul de naștere, soția lui va înțelege totul și va suferi. Iar mie, sincer, nu-mi pasă dacă va suferi sau nu. Dacă aș fi putut să insist pe atunci, acum copilul meu ar avea un acoperiș deasupra capului. Dacă ai fi gândit înainte de a-l naște, a dat din cap Constantin cu tristețe, dar acum, ce să mai spunem, este trecut. Oricum, Eugenia, te rog, strânge-te și pleacă. Și nu trebuie să-l împingi pe Dima ca pe un potențial moștenitor. Pentru că eu și Daria vom avea cu siguranță copii proprii. Nu trebuie să mă privești așa, nu ești peștele de adâncime. Trăim în secolul 21, iar tehnologiile reproductive au avansat mult. Dariei îi va fi cine să lase apartamentul ei. Eugenia a palidit și a ridicat privirea către prietena ei și, mai corect spus, către fosta ei prietenă. Și tu îmi vei permite să fiu tratată așa, eu și Dima? Tu l-ai iubit atât de mult, nu l-ai lăsat din ochi, spuneai că nu poți găsi un băiat mai bun pe întreaga lume. Și acum, când am venit la tine pentru ajutor, pentru că m-am aflat într-o situație fără ieșire, tu mă dai afară pe ușă cu ajutorul acestu. Daria a simțit că acum a venit momentul adevărului pentru ea. Ajunge cu ascunsul în spatele altora și cu tăcerea. La sugestia acestui bărbat iubit al meu, sunt complet de acord cu el și te rog să pleci de aici. Eugenia, se pare că voia să spună ceva, dar apoi s-a întors și, dând din numeri în semn de rămas bun, a dispărut pe ușă. Ei bine, asta e tot. Asta a fost ultima mea prietenă, singura mea prietenă, cea mai bună prietenă. În general, consideră că am pierdut jumătate din inimă. Și dacă ea ar fi fost prietena ta, fiului ei ar fi fost alt patronim. Constantin a dat din cap cu regret, iar Daria a strâns ușor mâinile lui în semn de acord. Dar ce spuneai despre faptul că voi avea pe cineva căruia să-i las locuința? A întrebat ea puțin jucăuș, dar totuși destul de serios. Nu am înțeles ceva, dacă sunt sinceră. Ce mai este de înțeles? Constantin și-a netezit părul zbârlit cu 2 mișcări rapide ale mâinilor și și-a aranjat puțin tricoul de casă șifonat. Îți propun mâna și inima mea, și tot ce vine la pachet. Vreau să fii soția mea. Vreau să împărtășesc cu tine tristețea și bucuria. Știu că acum îmi vei răspunde și din nou te vei numi defectuoasă. Nici nu vreau să aud asta. Daria, ai înțeles? Pentru că, în cele din urmă, avem întotdeauna o mamă surogat. Iar dacă nu vrei să fie așa, atunci vom adopta un copil, sau o fetiță, sau vom lua chiar 2 sau 3 dintr-un orfelinat. În orice caz, vom avea pe cineva de iubit și vom găsi pe cineva care ne va iubi necondiționat, nu pentru ceva. Sună tentant. Daria și-a aruncat capul pe spate și l-a privit pe Constantin. Voia foarte mult să râdă, dar din ochi, dintr-un motiv oarecare, au început să-i curgă câteva lacrimi mari și transparente. Nu trebuie,
Draga mea, nu trebuie asta. Constantin a îmbrățișat-o imediat de talie, a strâns-o la el, a adunat lacrimile de pe obraje cu buzele și, introducându-și degetele lungi și subțiri în părul ei bogat, a îmbrățișat-o. Totul va fi bine între noi, totul se va aranja. Principalul lucru este că suntem noi. Vom putea face totul. Vom depăși totul. Împreună suntem o echipă, a spus Daria cu vocea unui personaj de desene animate, iar bărbatul și femeia, stând în antreu, au râs.